ieșire. Ce faci, mama, acolo? Ce faci acolo? Ce faci tu acolo? Hai! Băi, țup, țup, te-ai lovit. Te-ai lovit la picior. Țup, țup. Zi, mama, zi. Hai, întoarce-te cu fața la noi, că taică nu te vede. Hai. Puh. Ești mortal, băi. Ești mortal. Fălcosule. Da. Zi, mama. Zi, mama. Ce faci tu acolo, mă, mamă, mă? Ce faci tu acolo? Parcă din ce în ce mai tare așa. Cheliosule. Vezi ce chelioasă e aia mică. În spate. Are un bol pe aici și îmi lung păr și vine așa câteodată. Al meu nu există riscul să intre părul în ochi. Uite, mai crește, mai cam. Hai, mama, încă 1 minut, 2 și gata. Enjoy it while you can. Balerină! Fericirea lui, jumperul ăsta. Fericirea lui. Noua achiziția. Nu, am primit-o cu împrumut. Foarte bine. Ce, mama, ce? Hai, da? Pocnește-și în degete, da, mama? Ce acolo? Bravo, mama! Be, alo, unde te uiți? Hipnotizat de muzica lui Sergiu. Mama mică, mă, ce cu tine, mă? Nu te băi de aici, mă. Mama mică, mă. Hai, mă. Dar ce faci tu acolo? Hello, eu sunt Aiden. Da. Să fac un drum pe aici. Ce, mama? Ce? Hai, mă. La bine reacționează. Toată ziua cu el, nu? Bă! Alo! Băi, mă, băi! Băi! Smochină! Măslină! Ce faci tu acolo, mama? Ne sperie pe Mr. Jan. Hai că-ți ajunge.